paginile internetului ne spun așa: căpușele preferă să ciupească anumite zone ale corpului: spatele urechilor, ceafa, axilele, abdomenul, zona inghinală și partea posterioară a genunchilor. Domnule Vladimirescu, este un mit sau este o realitate? Da, este o realitate. De ce? Pentru că să ne gândim cum am putea să colectăm o căpușă din natură. Ne ducem la grătar, ne ducem să stăm pe iarbă. Și atunci, asigur că ceea ce ați menționat dumneavoastră sunt zonele cele mai accesibile pentru o căpușă care poate merge inclusiv chiar dacă avem o pătură sau un neopren sau altceva pe, adică nu stăm direct în iarbă, deși, mă rog, tendința, sigur, actuală este să stăm direct în iarbă, să captăm radiațiile telurice. Da, sunt zone accesibile pentru căpușe, sunt zone care au o vascularizație destul de bună, iar pielea este destul de subțire și atunci asigur că favorizează fixarea căpușei și respectiv hrănirea ulterioară. În concluzie, acestea sunt zonele în care ar fi bine să căutăm căpușele când vrem să facem asta, când ne-am întors de la grătar sau de E unde am fost. bine, da, este bine în general după orice escapadă în natură să nu ne căutăm neapărat singuri, dar cu cineva, cu un asistent, pentru că sunt și zone care nu le putem vedea și, într-adevăr, la duș se observă, deși uneori poate să fie destul de târziu, pentru că căpușa începe deja să se hrănească, iar în clipa în care începe să se hrănească, deja poate transmite și organisme patogene.